Astăzi o să optăm pentru genele 2D. O să fie nici foarte lungi, dar nici foarte scurte. O să dureze cam o oră jumate, maxim două. În primul rând, curățăm genele clientei. Îi prindem genele inferioare. După care începem să le aplicăm. O să-i facem modelul vulpiță astăzi. Adică o să începem de la o mărime mai mare către una mai mică, ca să-i mărim, dar în același timp să-i și lungim puțin ochii clientei. La 3-4 săptămâni se face întreținerea. Constă în aplicarea altor gene pe genele noi crescute. Trebuie să știe că nu afectează genele naturale, deoarece genele noastre naturale se regenerează la 3-4 săptămâni în mod natural, crescând pe două rânduri. Când cade o geană de pe rândul întâi, automat se regenerează cea de pe locul 2 și atunci, la următoarea lună, se pune pe geana nouă naturală, o altă geană falsă. Pot merge la not, la saună, unde doresc ele, doar primele 48 de ore trebuie ferite de apă. În rest, nu dăunează, nu mai au nevoie de machiaj, se pot și machia dacă doresc. Sunt foarte comode, deci nu deranjează la somn, nu doare când le punem. Sunt excelente, zic eu. Mi-am mai pus o singură dată și mi-am dorit să-mi pun acum să scap de ritualul de dimineață, de machiat, de rimelat. Sunt ok, încerc să mă obișnuiesc cu ele. E diferit față de ce am avut eu prima oară, dar îmi plac. Le aștept cu drag pe doamne să se facă frumoase, să strălucească în seara de Revelion.